am apărut. V-am spart și am plecat. Salut, salut! Ce s-a întâmplat? Bună seara! Bună seara! Cine e aici, la atelierul ăsta? Eu sunt la atelier. Sunteți arestat pentru evaziune fiscală, Ce evaziune? trafic de organe și cât și jifuri în anumite bănci. Vă rog frumos, fața la mașină. Aoleu, dar de unde ați luat informațiile astea? Ce s-a întâmplat? Haideți, vă rog frumos, haideți, să nu stăm. Pentru familia mea a fost un moment greu, un mandat de arestare pe numele meu. Mi-ați făcut mama să plângă pe la tribunal, așteptând să se dea soluția la dosar. Îmi încurajam și îi spuneam că totul va fi bine. Stai mama liniștită, vin acasă mâine. Domnule procuror, sunt nevinovat, despre infracțiuni eu doar am cântat. Un om care libertatea o iubește, nici prin cap nu trece să se facă pește. Domnule procuror, sunt nevinovat, despre infracțiuni eu doar am cântat. Un om care La înghesuială? Unde-i înghesuială? Ia uite-mă, sunt la colț. Cine vorbește? Cu cine vorbește telefonul? Bă, du-te și bagă pe ăsta la pușcărie, 30 de zile, să-și facă rost de avocat. Au rost de avocat? Ce? Poți să sun acum. Sus de pușcărie la o lună. Ai Alo, da. Aha, mai audem polele. Salut, mai ajuns cu filmarea aia. De ce? Da, o lună ca să-și m-a pune avocat. aterizat pe aeroport aici. Pe aeroport, da? Ok, haideți că așteaptă acum, ok. Dar despre cine e vorba pe stare? Salut. Alte mașini. Bă, ce dracu? Bă, stai așa, verific eu. Ce se întâmplă, mă? Berlin, Bruxelles, Tokyo, Pune, Folien, Pölmu Smidi nas bund Sunt på marfly, Malio, i kom full hund Jag med ond på success, det är din titel kändes Även en se... Ușor. Bongoilën kish pijana Karri që lian bunit fort aratia Nisët për rësia pa kalju ndurt mija Tu mund gëndash nia, tu nuk o respekt I vetë në sen që me ty më na lidhjën let Që te mare kom qek, dire galet soptoj Bravo!